Bună ziua tuturor și bine v-am găsit! Vreau să vă prezint astăzi un joc de înmulțire. Îl voi folosi la clasa a doua când vom învăța înmulțirea. Am jocul acesta de la EduClass. Intrați pe site-ul EduClass, veți găsi jocul acolo. Este un joc cu jetoane. Jetoanele se află în această cutie. Ele sunt confecționate din lemn și sunt niște pătrățele. Fiecare înmulțire cu fiecare factor are o culoare. De exemplu, cele cu 2, înmulțirea cu 2 este cu portocaliu. Înmulțirea cu 3 este cu galben, înmulțirea cu 4 este cu acest verde deschis și tot așa. Haideți să vedeți la ce activități m-am gândit folosind aceste piese. Iată o primă activitate. Putem să extragem câte un jeton și să găsim rezultatul. Copilul extrage jetonul 5 ori 1, se gândește, spune rezultatul 5, apoi se verifică. Se verifică foarte ușor, deoarece pe spatele fiecărui jeton, fiecărei înmulțiri, se află rezultatul. Extrage un alt jeton, 5 ori 6, 28. Să verificăm. Nu este 28, este 30. 5 ori 6, 30. Și procedăm așa până când terminăm tabla înmulțirii cu 5 în cazul de față. Putem să și amestecăm jetoanele și să îl rugăm pe copilul nostru să extragă un jeton și să spună care este rezultatul. 5 ori 5, 25 și verificăm. Putem folosi jetoanele la școală sau acasă. Le putem folosi pe rând când învățăm câte o înmulțire. De exemplu, când învățăm înmulțirea cu 2, să le folosim pe acestea. Când învățăm înmulțirea cu 3, să le folosim pe acestea. Dar să le folosim și împreună dacă vrem să recapitulăm sau să consolidăm înmulțirea cu 2 și cu 5, de exemplu. Alegem înmulțirile care ni se par mai grele sau pe care copilul nu le știe atât de bine. Extragem un jeton și îl rugăm să spună rezultatul. 2 ori 5 și verificăm. Cu o foaie și cu un creion rezolvăm repede exerciții. Copilul extrage un jeton, scrie exercițiul, 6 ori 2, pune rezultatul, apoi se verifică. Următorul. 6 ori 8. Scrie rezultatul. Apoi se verifică. Putem folosi jetoanele pentru o singură înmulțire, înmulțirea cu 6, sau le putem amesteca, de exemplu, cu cele cu înmulțirea cu 4. 4 ori 5 egal 20. Verificăm, apoi extragem un jeton care are factor pe 6. 6 ori 9 și verificăm, 54. Și tot așa până când terminăm. Cu ocazia aceasta, copilul va și scrie pe caiet exercițiile. Mie îmi place să folosesc obiecte atunci când îi învăț pe copii să numere, să adune, să facă înmulțiri sau scăderi, în cazul de față înmulțiri. Am aici paste de tip fundiță. Să vedem, să alegem un jeton. 5 ori 2. Ne ajutăm de pastele fundiță pentru a rezolva această înmulțire. Și anume, vom așeza pastele în șir, 2, 4, 5, voi forma două grupe cu câte 5 obiecte. Putem calcula prin adunare repetată, 5 plus 5 este 10 și verificăm, sau 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 este 10, sau putem să verificăm prin simpla numărare, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Iată, și aceasta ar putea fi o idee de activitate. Pentru că tot am vorbit de adunare repetată și de așezarea unor obiecte, pot să mă joc mai departe scriind adunarea repetată pentru 3 ori 4. 3 ori 4 este egal cu 3 plus 3 plus 3 plus 3. Le adun, scriu rezultatul și apoi rog copilul să se verifice. Sau pot să desenez. Voi desena 4 grupe. În loc să folosesc obiecte, desenez. Și în fiecare grupă voi pune câte 3 steluțe. Pot să le adun sau pot să le număr. Apoi verific rezultatul. O altă activitate la care mă gândesc este aceea în care pornim de la rezultat. Iată, îl am pe 18, rezultatul. Cine este 18 la înmulțire? Pentru că folosesc acum jetoanele de la înmulțirea cu 6, voi spune copilului că unul dintre factori este 6. Cine este 18 la înmulțire știind că unul dintre factori este 6? 6 ori 3. Și verific. Extrag un alt jeton. Cine este 12 la înmulțire știind că unul dintre factori este la fel 6? 6 ori 2. Și verific. Și o ultimă activitate, dar poate că nu chiar ultima, cu siguranță se mai pot inventa și alte activități, este aceasta. Aleg dintre toate jetoanele câteva, să zicem că le aleg pe cele înmulțirile pe care copilul nu le stăpânește prea bine. Și întorc unele dintre ele cu fața în jos, adică la unele voi arăta rezultatul, la altele înmulțirea. Să vedem cine este 56. Și verific mereu. 5 ori 2 și verific. 2 ori 8 și verific. Și în felul acesta pot să am o activitate rapidă de consolidare. Sper că v-au plăcut jocurile mele. Sper că vi se pare interesant jocul acesta de înmulțire de la EduClass și dacă aveți și voi idei, vă aștept cu ele în comentarii. Rămâneți cu bine!